Bă, dar Burtucea nu mai zici nimic, săracul. Ia, se uită la BD, mă. Sau a murit? Săracul. Nu, să uităm la bine. N-ai gustul atât de rafinat. BD înseamnă Brigada brigada... diverse. Ba nu, mă. Ce înseamnă? Benzi desenate. Nu, cum îi spuneam, mă, la BD, mă? La pușcărie, mă. Iată. Am fost de câteva ori, m-am întors și mi-a plăcut mai mult acolo. M-am întors, asta. Asta e. Nu mă interesează sunetul. Ce este? Ce supercaruri? Ce supercaruri mai sunt? Un Ferrari ceva? McLaren F1 cred că ai. Este pe 1? Poți bagi nu tot cu pe 1 sau F1. E logic, pe 1 e... Păi, pula mea, F1 n-are niciun... De fapt, parcă avea sus de F1. F1 a fost prima mașină care, de serie care a fost